Un bărbat de 60 de ani s-a prezentat în această după-amiază la camera de primiri urgențe a Spitalului Sfântul Spiridon din Mioveni, cerând îngrijiri medicale. În timpul consultației, omul a scos din buzunar o șurubelniță. Un pacient mai vigilent a sărit în ajutorul medicului, oprind astfel o tragedie. S-a prezentat la noi, nu știu de ce, că n-am apucat să-mi spună, oricum era foarte agitat și când l-am întrebat, efectiv a sărit să dea în mine. Am scăpat pentru că unul dintre pacienții care era pe hol a fost vigilent și l-a prins de brațe. Este singurul motiv pentru care nu m-a lovit. Pacientul care m-a ajutat l-a dus la polițistul local care se află la poarta spitalului, iar pe acesta l-a înțepat cu șurubelnița în mână. Deci l-a atacat inclusiv pe acesta. Personalul medical a solicitat ajutorul gardianului, dar și acesta a avut de suferit. Agresorul i-a înfipt pur și simplu șurubelnița în palmă și a fugit. Abia atunci asistentele au sunat la 112. În momentul când că l-am luat de umăr să-l dau afară, că făcea scandal și mă înjura și că îmi pierd serviciu, că nu știu ce. Și ca nu-s poliția să îl ia și a scos șurubelnița repede din buzunar și mi-a înfipt-o în palmă. Oamenii legii l-au prins pe stradă pe agresor, care a fost adus la spital pentru a fi recunoscut de victimele sale. În jurul orelor 11:40 am primit un telefon de la agentul de pază de la spital, precum un tip, la o persoană la 60 de ani, a agresat medicul și l-a agresat și pe el, i-a înfipt șurubelnița în mâna stângă. Până ne-am deplasat noi cu echipajul în 2 minute acolo, el a reușit să fugă, l-am reușit să-l găsim, l-am imobilizat, l-am dus la spital să identifice doamna doctor și în momentul când l-a dus la spital a scos șurubelnița și dacă nu eram un pic mai atent, mi-o fingea în burtă. Agresorul nu este la prima sa ispravă de acest gen. Medicii se plâng că aceasta este principala atitudine atunci când se prezintă la serviciul primiri urgențe. El a fost condus la sediul poliției din Mioveni pentru declarații, iar mai apoi la spital pentru un consult psihiatric. Dacă va fi găsit responsabil pentru faptele sale, bărbatului se va întocmi un dosar penal pentru vătămare corporală.